ziua, dragii mei, și bine ați venit la o nouă rețetă din bucătăria Jamilei. Vă propun astăzi să încercăm o nouă rețetă a copilăriei. Vom face astăzi un chec care se face foarte ușor, care este foarte bun și foarte rapid. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 200 de grame de făină, 5 ouă pe care le-am separat, 200 de grame de zahăr, 4 linguri de ulei, 2 linguri de cacao, 2 pliculețe de zahăr vanilat, o linguriță de praf de cop și un praf de sare. Vom începe această rețetă cu albușurile. Am aici cele 5 albușuri separate pe care le voi pune într-un mixer. Peste albușuri voi pune praful de sare și voi începe să mixez. Prima dată la viteză mică. Bineînțeles că puteți folosi și un mixer de mână, nu este obligatoriu să folosiți un mixer ca al meu. Sau dacă nu, puteți folosi și un tel. Eu fac un chec foarte bun și cu telul. Nu este obligatoriu să aveți un mixer din acesta electric. Și voi bate foarte bine albușurile până când vor fi foarte spumoase. Albușurile s-au întărit, după cum le vedeți și voi, sunt deja spumă. Acum peste albușuri voi pune zahărul vanilat, cele 2 pliculețe de zahăr vanilat. Voi începe să mixez din nou și voi pune zahărul tos, cele 200 de grame de zahăr tos, puțin câte puțin, câte o lingură, pentru a obține o spumă foarte tare și lucioasă, gen bezea. Acum voi pune zahărul, câte o lingură și voi lăsa să mixeze. Apoi încă o lingură și voi lăsa foarte bine mixerul să-și facă treaba, pentru că trebuie să fie zahărul cât mai bine topit. Am bătut foarte bine albușurile. După cum puteți să vedeți și voi, am obținut o spumă foarte tare și niște albușuri foarte frumoase și foarte sticloase. Cam așa ar trebui să arate și bezeaua voastră. Am aici albușurile bătute spumă. Ne vom ocupa acum de gălbenușuri. Voi pune ulei peste gălbenușuri, puțin câte puțin, și voi amesteca. Cam așa cum facem pentru maioneză. Pur și simplu amestecăm gălbenușurile cu uleiul ca să se formeze o masă omogenă, cum se vede și aici. Să mai pun puțin din ulei. Punem ulei puțin câte puțin pentru a se încorpora bine. Și procedăm exact ca la maioneză, amestecăm bine. Și cam așa trebuie să arate. Urmează acum să facem compoziția checului. Am aici toate elementele componente. Voi începe prin a pune amestecul de ulei cu gălbenușuri peste albușuri. Voi pune puțin câte puțin și voi amesteca cu o spatulă de jos în sus, foarte ușor, pentru a nu desumfla aerul care a fost încorporat în albușuri. Voi mai pune. Punem puțin câte puțin și amestecăm ușor de jos în sus, pentru a nu desumfla albușurile. Voi pune acum și ultima parte. Și voi amesteca foarte bine și ultima parte a uleiului cu gălbenușuri. Amestecând ușor. Acum voi pune praful de copt peste făină și voi amesteca cu o furculiță, astfel încât să încorporez praful de copt în făină. Și voi începe să pun din făină câte o lingură peste albușuri și gălbenușuri în ploaie și voi amesteca tot cu mișcări largi. Am amestecat foarte bine aluatul cu făina, astfel încât să fie făina foarte bine încorporată. Acum voi lua un bol și voi transfera jumătate din aluat în acest bol. Iar în jumătatea rămasă aici în caston vom pune cacao. Am aici cacao. În cacao voi pune puțină apă și voi amesteca bine pentru a dilua puțin cacao și pentru a se încorpora mai bine. Am diluat cacao până când am obținut un fel de cremă din cacao. Iar acum voi pune această cremă de cacao peste aluatul din bol. Voi pune câte o linguriță și voi amesteca bine. Mai punem încă o linguriță, aproape, mai bine, încă două. Și
Voi amesteca din nou cu mișcări largi. Și am obținut aici jumătate de compoziție cu cacao. Am aici cele două compoziții ale checului, cea cu cacao și cea fără cacao. Urmează acum să construim checul. Am aici o tavă de cozonac, o tavă mare de cozonac pe care am pus hârtie de copt. Și acum, pentru a face checul puțin mai interesant și pentru a arăta mai bine, vom construi checul astfel. Voi pune, în primul rând, o lingură din compoziția albă. Peste voi pune o lingură din compoziția neagră, cea cu cacao, deasupra celei albe. Apoi, încă o lingură din compoziția albă. Peste ea, încă o lingură din compoziția neagră. Și voi continua așa până când voi umple toată tava de chec. Am terminat de umplut tava de chec. După cum vedeți și voi, am obținut aproximativ 3 sferturi din tavă plină cu această compoziție. Făcând ca mine, veți obține un chec foarte frumos marmotat, va arăta ca o zebră. Bineînțeles că puteți amesteca cele două compoziții, cea albă și cu cea neagră. Le puteți pune una peste cealaltă și cu ajutorul unei fruculițe puteți face un model mai simplu. Nu este obligatoriu să faceți un chec ca al meu, dar făcându-l așa, marmotat sau zebră, va fi foarte frumos și foarte interesant. Voi pune acest chec la cuptor, la foc mediu, pentru aproximativ 30-40 de minute. Îl voi verifica cu o scobitoare, iar când scobitoarea este curată, checul este gata. Așa arată checul meu, l-am lăsat în cuptor aproximativ 35 de minute până s-a făcut așa frumos cum îl vedeți acum. Vreau să vă arăt și cum arată în interior și pentru asta am să-l tai cu un cuțit ascuțit, bineînțeles, pentru că vreau să vă arăt și decorul și cât de frumos arată. Exact arată ca o zebră. Are un decor foarte, foarte frumos. Bineînțeles că este și foarte pufos și foarte aromat. Vă invit și pe voi să încercați rețeta mea de chec. Sper din suflet că o să vă placă. Este o rețetă foarte ușor de făcut, foarte aromată și foarte, foarte bună. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc poftă bună și vă invit pentru mai multe rețete pe linkurile de la sfârșitul filmulețului. La revedere!